Bine ați revenit la Echilibru! Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbor, iar astăzi vorbim despre așteptări și scenarii. Așteptările sunt acele creații mentale cu conținut emoțional pe care le facem vis-a-vis de ceilalți. Ne așteptăm ca o persoană să se comporte într-un fel anume, ca o situație să concure într-un fel anume. Ne așteptăm de dinainte din nevoia personală de a controla. Putem să controlăm, dar putem în același timp să ne dorim. Așteptările sunt undeva la mijloc între dorință și ceea ce programăm ca să controlăm. Așteptarea este un construct mental, după cum spuneam mai devreme, adică ne formăm o anumită idee și are și un conținut emoțional. Ne așteptăm în funcție de ceva ce ne dorim. Așteptăm presupune că noi deja ne-am făcut o imagine asupra lucrurilor, asupra situației, asupra unei persoane anume și așteptăm ca o pretenție ca lucrurile care urmează să se întâmple să fie așa cum noi ne-am gândit că ar trebui să se întâmple. Așteptarea este un fel de predicție. Presupunem că se va întâmpla. Dacă doar presupunem, este ok, pentru că predicția, presupunerea, are în vedere o analiză a tuturor componentelor situației, o analiză a propriei persoane, o analiză a celorlalți și a situației în sine. Și atunci presupunem, facem o predicție pe ceea ce urmează să se întâmple conform a ceea ce știm deja. Așteptarea este mai mult decât o presupunere, decât o predicție. Așteptarea este un scenariu deja creat în care noi avem cumva certitudinea că lucrurile urmează să se întâmple așa. Așteptăm să se întâmple un anume lucru și nu altul. Ca atare ne pregătim emoțional, cu comportamente, cu reacții, ca să primim ceea ce noi ne-am gândit că așteptăm deja. Este ca și cum am avea pretenția de la ceilalți să fie așa cum ne dorim noi sau așa cum ne-am imaginat noi. Este ca și cum am avea o pretenție în sine. Este mai mult decât îmi doresc să se întâmple ceva, ci aștept în mod concret să se întâmple. Așteptarea de cele mai multe ori ajunge să fie dezamăgită, pentru că așteptările noastre au în vedere o perspectivă subiectivă a lucrurilor. Această subiectivitate vine din componenta emoțională despre care vorbeam mai devreme, care presupune că eu atunci când aștept îmi doresc ceva. Și atunci așteptarea mea se creează pe ceea ce eu îmi doresc să primesc, să mi se întâmple, să trăiesc. Am așteptări în general de la ceilalți. Nu prea ne facem așteptări vis-a-vis de situații decât dacă situațiile sunt extrem de importante. Un examen, rezolvarea unor probleme și atunci ne pregătim pentru acel moment în sine. Ca atare avem o așteptare. Așteptarea presupune o investiție pe care o facem. Gânduri, ne gândim cum ar trebui să fie. Emoții, așteptăm să ni se întâmple ceva bun sau ceva rău și totodată propriul nostru comportament. Facem lucruri ca să primim ceva. Această investiție de timp, de emoție, de comportament creează stări, iar stările sunt cele care ne motivează sau ne demotivează. Fiind vorba despre o așteptare, avem de cele mai multe ori posibilitatea să nu se întâmple, pentru că ea fiind subiectivă, cum am spus mai devreme, accesează zona noastră internă de dorință, de speranță și mai puțin are a face cu contextul în sine. Se pierde cumva în acest raport între gânduri și emoții, se pierde raportul obiectiv cu realitatea. Tocmai de aceea, de multe ori, așteptările ajung să fie dezamăgite. Nu se întâmplă așa cum ne dorim și atunci suntem foarte dezamăgiți, poate chiar și supărați și de cele mai multe ori vin emoții negative tocmai datorită acestei investiții pe care am făcut-o în ceea ce ar fi trebuit să se întâmple.
Este un ar fi trebuit. Totul în ceea ce înseamnă așteptarea ține de viitor. Nimic nu ține de prezent. Pot să-mi creez așteptări conform a ceea ce s-a întâmplat până acum și atunci mă aștept să continue la fel, sau, de cele mai multe ori, așteptările sunt proiectate undeva în viitor. În funcție de componenta emoțională, dacă este pozitivă sau este negativă, putem avea trăiri și stări pozitive sau negative. Dacă avem o așteptare pozitivă și lucrurile se întâmplă așa cum ne-am dorit, avem o stare pozitivă. Dacă avem o așteptare negativă și lucrurile se întâmplă așa cum ne-am dorit, creăm zona de anxietate. Punem bazele pentru viitoarea anxietate generalizată sau atac de panică, pentru că mă aștept ca lucrurile să devină negative. În situația în care am așteptări pozitive și lucrurile nu se întâmplă așa cum mi-am dorit, se apare starea de dezamăgire, tristețe, pentru că tristețea vine pe mai multe dezamăgiri și pe pierderea speranțelor. Practic, ceea ce se întâmplă în creierul nostru atunci când o așteptare este dezamăgită este senzația de pierdere, care la nivel neuronal, la nivelul creierului, se simte ca o pierdere, iar durerea pierderii este una dintre cele mai mari pe care le simțim în mod real și care dezechilibrează individul în ansamblul său. În funcție de cât de mare este așteptarea, pe atât de dezamăgiți vom fi, iar durerea, senzația de tristețe fizică va fi foarte pronunțată, pentru că creierul nostru va înregistra pierderea, chiar dacă ne-am pierdut visele și speranțele și nimic în mod concret, real. De asemenea, dacă am așteptări negative și lucrurile nu se întâmplă așa cum m-am așteptat, tendința va fi să mă simt eliberat și nici de cum bucuros. După cum vedeți, atât timp cât avem așteptări pe care le proiectăm în viitor și atât timp cât ne condiționăm viața după aceste așteptări, rezultatul este impredictibil și chiar mai mult decât atât, cumva direcționat către negativitate. Așteptări avem oricum, în mod inconștient, în mod reacțional, pur și simplu. Ne trezim că avem așteptări. Aceasta se întâmplă în mod spontan, într-o situație obișnuită de viață. Am așteptarea să găsesc pe cineva acolo unde mă duc, sau am așteptarea să mă întâlnesc cu cineva, sau am așteptarea să se întâmple ceva bun și atunci toată ființa mea se pregătește pentru acest moment. Este ceva normal să avem așteptări. Ideea de bază este că ele devin disfuncționale sau ne blochează numai atât timp cât investiția este deplasată. Investiția de timp, de gânduri și de emoții este mult exagerată față de ceea ce se poate întâmpla în plan real. Pentru că trebuie să ținem cont că niciodată nu putem controla viitorul. Putem pune bazele a ceea ce putem obține, dar nu ne putem baza pe faptul că ceea ce noi ne gândim și așteptăm de la viitor cu siguranță se va întâmpla. Pentru că nici situațiile în sine, nici oamenii pe care implică așteptările noastre nu sunt obligați să ne ofere sau să știe de dinainte ceea ce ne dorim noi și să se comporte conform a ceea ce ne dorim noi, doar pentru că avem această așteptare. O așteptare exagerată, că tot am vorbit de ea mai devreme, presupune crearea unui șir de anticipări. Când acest șir de anticipări devine bine elaborat și petrecem mult timp creând aceste așteptări una după alta, se transformă într-un scenariu. Putem avea scenarii pozitive sau scenarii negative în funcție de cum am fost crescuți, în funcție de cum suntem obișnuiți. La noi în România este o obișnuință să ne facem scenarii negative. Și de asemenea mai avem obișnuința de a ne programa viitorul cu scenarii
pentru a ne deplasa de prezent, ca să scăpăm de presiune, să scăpăm de grijă, să scăpăm de frica necunoscutului și de frica viitorului. La un nivel superficial, cunoaștem faptul că nu putem controla viitorul. Pe de altă parte, ne-am dorit și din nevoia umană de control avem tendința să facem aceste scenarii. Problema cu scenariile este că atâta timp cât investim foarte mult în ele, cu cât le acordăm mai mult timp, cu cât investim emoțional mai mult în ele, ele tind să capete sens. Este ca un film care ni se derulează în minte privind a ceea ce pleacă cumva de la ceea ce îmi doresc și privește viitorul meu, viitorul vieții mele. Ca atare, investiția capătă valoare și importanță foarte mare. Tocmai de aceea veți observa că sunt foarte multe persoane care evită prezentul sau își gestionează emoțiile din prezent prin a crea scenarii. Dacă ar folosi numai pentru o detenționare temporară, nu ar fi o problemă. Problema este atunci când implică și alte persoane, pentru că, în general, ne facem aceste scenarii ca să cuprindă alte persoane, cumva liniștindu-ne pe noi în lipsa de control pe care o avem față de ceilalți. Este un fel de liniștire de sine în ideea în care nu permitem perspectivele altora și nici nu suntem foarte încrezători în propriile persoane. Atunci când sunt încrezător în propria persoană, sunt deschis la viitor, indiferent ce ar oferi. Și nu vorbesc aici despre o naivitate sau despre o tendință absolutistă, orice ar fi, eu mă descurc, deși așa ar fi ideal să fie, ci mă refer la o naturalețe a încrederii în sine. Pentru că încrederea în sine îmi permite să mă adaptez situațiilor concrete, reale, și încrederea în sine îmi creează o pozitivitate prin care, indiferent de situația care se întâmplă, mai mult sau mai puțin negativă, pot găsi soluții. Nu, când am vorbit mai devreme de naivitate, nu mă refeream la o zonă de optimism absurd, ci exact la ce am spus mai devreme. Am încredere că pot găsi soluții, pentru că realitatea ne dă provocări, dar ne dă și soluții. Atât timp cât creez scenarii și implic și alte persoane în scenarii și ajung să cred în acele scenarii numai din dorința de a primi feedback-ul pe care mi-l doresc de la ceilalți, avem atât de multă dorință care se separă de partea practică, concretă, încât șansele ca scenariul să nu fie aplicabil cresc din ce în ce mai mult. Mai mult decât atât, după cum spuneam și mai devreme, ceilalți din jur nu sunt obligați să ne îndeplinească scenariile. Bun, pot avea dorința și disponibilitatea să vină în îndeplinirea față de noi, către dorințele noastre, în întâmpinarea dorințelor noastre, însă nu au obligativitate în acest sens și îndeplinirea dorințelor altcuiva poate să fie o dată, de 2 ori, de 3 ori, dar nu asigură un scenariu întreg. Ca atare, întotdeauna crearea unui scenariu, cu cât este mai mult elaborat, cu atât are mai multe șanse să nu se îndeplinească și să devină o sursă de suferință continuă. Sunt foarte multe cupluri care ajung să se despartă tocmai datorită acestor așteptări și scenarii create de dinainte de formarea cuplului. Pur și simplu imaginea lor ideală asupra cuplului, asupra vieții de relație sau pur și simplu investind persoana de lângă cu anumite abilități pe care ori nu le posedă, ori pur și simplu are nevoie de anumite condiții să le poată oferi, ceea ce scenariul nu permite. Astfel, avem diferența dintre dorințe, speranțe, așteptări și scenarii. Este foarte bine să avem dorințe, este bine să avem și așteptări, cu condiția ca ele să nu exagereze, să nu fie amplificate și să nu se dezvolte în scenarii, pentru că scenariile produc suferință tuturor.
inclusiv celui care le-a făcut, inclusiv celorlalți care ar trebui cumva să joace în acest film. În speranță că am mai clarificat câteva aspecte vis-a-vis de așteptări, dorințe și într-o ediție următoare și nevoile psihologice și emoționale, până data viitoare, rămâneți în echilibru.